Angajații mei aici sunt la datorie atât de 1 mai cât și cu ocazia sărbătorilor pascale. Oamenii legii acționează pentru a asigura un climat sigur cetățenilor. Inspectoratul de Poliție Județean Timiș va fi la datorie pentru ca întreaga comunitate să se bucure în siguranță de ziua de 1 mai și de sfintele sărbători pascale. În perioada 1-6 mai 2024, pentru menținerea ordinii și siguranței publice, atât în zonele cu aflux mare de persoane, cât și în proximitatea lăcașurilor de cult, peste 200 de polițiști vor acționa zilnic împreună cu celelalte instituții ale statului cu atribuții în asigurarea ordinii și liniștii publice. Inspectoratul de Jandarmi Județean General Moise Groza Timiș va oferi siguranță și confort cetățenilor care au parte la activități în această perioadă. Prin măsurile pe care le-am luat și pe care le vom lua, suntem pregătiți să intervenim în cel mai scurt timp în sprijinul cetățenilor, indiferent că se află într-o situație de risc sau într-o situație de urgență. De asemenea, vom avea o prezență proactivă în zonele unde se organizează evenimente cultural-artistice, cu ocazia rugilor bănățene, prilejuite de sărbătorirea Hramului Bisericilor din localitățile Belinț, Topolovățu Mare, Hitiaș, Târgoviște, Bucuvăț și Jeamu Mare. Gruparea de jandarmi mobilă Timișoara va fi în teren la o serie de evenimente culturale, artistice și religioase. Vom intensifica măsurile de ordine și siguranță publică pe toată perioada mini-vacanței și vom suplimenta dispozitivele de jandarmi care vor patrula în locuri unde există posibilitatea să se constituie aglomerări de persoane. Acțiunile vor avea un caracter preponderent preventiv și vor viza asigurarea unui climat civilizat, necesar desfășurării evenimentelor organizate la nivelul localităților, depistarea și sancționarea persoanelor care comit fapte antisociale. ISU Timiș a oferit o serie de recomandări pentru cei care aleg să petreacă aceste zile libere în natură. Prepararea hranei prin utilizarea focului deschis în zonele de agrement și în gospodării se face numai în locuri special amenajate, în condiții și la distanțe care să nu permită propagarea focului la construcții, depozite, culturi agricole, păduri sau alte vecinătăți. Utilizarea focului deschis nu se admite la distanțe mai mici de 40 de metri față de locurile cu pericol de explozie, respectiv 10 metri față de materialele sau substanțele combustibile. Este interzisă utilizarea focului deschis în locuri cu pericol de incendiu, în zonele afectate de uscăciune avansată și pe timp de vânt, precum și aruncarea țigărilor aprinse la întâmplare. Se acordă o atenție sporită supravegherii în permanență a copiilor. Inspectoratul Teritorial al Poliției de Frontieră Timișoara a dispus măsuri suplimentare de protecție pentru cetățeni. Pentru fluidizarea traficului se va suplimenta numărul polițiștilor de frontieră, care desfășoară activitatea la controlul documentelor, iar dacă situația o impune, vor fi suplimentate arterele de control pe sensul de ieșire din țară sau de intrare după caz, până la capacitatea maximă permisă de infrastructura punctelor de trecere a frontierei. Reprezentanții Poliției de Frontieră vor menține permanent legătura cu autoritățile de frontieră din statele vecine, alături de care se efectuează controlul de frontieră, în vederea dispunerii unor măsuri comune, astfel încât controlul să se desfășoare cu operativitate. Specialiștii antidrog din județul Timiș au desfășurat o serie de activități de informare și prevenire a consumului de droguri. Activitățile s-au axat în special pe sesiuni de informare în domeniul prevenirii consumului de droguri, la care au participat personalul angajat din unitățile de cazare, restaurante, terase și baruri. Tot premergător acestei mini-vacanțe, am avut o serie de întâlniri cu tinerii și elevii din clasele a 11-a și a 12-a pentru a reaminti că cele mai frumoase momente sunt cele pe care ți le amintești a doua zi. Înalt preasfințitul mitropolit al Banatului Ioan Selejan a mulțumit structurii MAI pentru grija și dedicarea pentru comunitate. Mulțumim instituțiilor de la Ministerul de Interne de aici, de la Timiș, că au ales ca această conferință de presă să fie, să se desfășoare aici, la mitropolie, și prin aceasta simțim că veți fi, din toate mesajele dumneavoastră, că veți fi alături de noi în această perioadă. Vreau să vă asigur că am trimis la toate parohiile instrucțiuni minimale pentru desfășurarea activităților atât bisericești cât și cele legate de prevenirea incendiilor și mai ales am fost mai atent să îi prindem în această lucrare și în această tensionare pe preoții care sunt din zona Făgetului, unde sunt mai multe biserici de lemn. Oamenii legii rămân la datorie pentru timișeni.